Ea s-a născut la Arad. Este al treilea copil dintr-o familie numeroasă. Acum are 32 de ani și este președinte al asociației Ability, model atipic beauty și blogger. Copilăria ei a fost nemaipomenită, exceptând un moment de care își aduce aminte și acum. La 12 ani am întâmpinat o situație foarte grea la școală, pentru că am născut ștrangulată, am rămas cu niște jubrițe pe ceafă și colegii n-au întrebat ce este și au presupus că ar fi de la păduchi, m-au trimis la cabinetul medical și de acolo s-a pornit cu o poreclă foarte urâtă. A durut atât de tare încât mi-a trebuit ani de zile ca să pot să vindec această rană. Prin această poreclă, mai târziu am și pornit un proiect care se numește Descar și în acest proiect am adunat mai multe povești pornind de la cicatricea asta lăsată. Și mă întreb, am dreptul eu să fiu iubit așa cum sunt sau să mă ascund? Dar viața o lovește cu adevărat la vârsta de 14 ani, când mama sa descoperă că Lidia nu se mai poate ridica singură. Este diagnosticată cu o boală gravă care duce la o imobilizare totală. La 14 ani am fost diagnosticată cu distrofie musculară progresivă. Mi-a căzut părul de pe jumătatea capului, trebuie să mă tâmp periuță. Am intuit că voi ajunge în scaun cu rotile, dar nu am știut în cât timp voi ajunge. În aceeași perioadă cădeam foarte mult. Mi s-au scurtat tendoanele de la picioare, umblam pe vârfuri. Deci ca și când aș fi umblat pe tocuri, așa, cam 10 cm mi erau tendoanele scurtate la picioare. Și când spun că cădeam foarte mult, nu înseamnă de 3, 4, 5 ori pe zi, ci peste 20 de ori pe zi eram tot timpul răni. În clasa 8-a, când mi s-a depistat boala, cele mai multe sfaturi au fost ca să renunț la școală, pentru că mi-era foarte dificil să mă mai deplasez singură. Am continuat și am terminat general, apoi am făcut liceu, am mers la facultate, masterat și cred că a fost cea mai bună alegere pe care am putut-o face, nu pentru că mi-am ales meseria în care doresc să profesez. Sunt un reper pentru mine în viață și mă ajută foarte mult. Poate și prin prisma bolii pe care o dobândisem înainte și principiilor de viață, am căutat mai mult să mă apropii de Dumnezeu și să trăiesc frumos. Pentru fiecare etapă au existat momente și prieteni frumoși pe care i-am avut alături, prieteni care au știut să-mi ofere brațul, să mă ridice când am fost căzută și, în special, familia. Sora mea a fost și este în continuare cel mai mare sprijin al meu și cea mai mare binecuvântare pe care mi-a lăsat-o Dumnezeu. Am întâmpinat mai târziu în viață situații în care depresia și-a făcut prezența, pentru că uneori luăm viața ușor, dar se acumulează lucruri pe care nu le putem trece așa ușor și pe lângă diagnosticul grunt, cum ar spune alții, mai vin și alte probleme de sănătate, poate sufletești, poate percepții, te întâlnești cu percepții diferite sau te lovești de anumite preconcepții în societate și cândva ajungi, când zici gata, nu mai pot, te cerți cu tine, te cerți cu, poate cu cei din jur, te cerți cu Dumnezeu, trebuie cumva să găsești înțelegere. Am avut parte de o perioadă de depresie foarte, foarte grea, spun eu. S-a întâmplat acum 5 ani, 5 ani și ceva de zile, când, pe lângă problemele mele, au mai murit și doi prieteni cu distrofie musculară. Un băiat care era deodată cu mine, făceam școală împreună la facultate, eram în clase paralele și ne și întâlniserăm de multe ori. O prietenă era puțin mai mare, cu vreo 10 ani mai mare decât mine și în casa ei am dormit de multe ori, povesteam și era o sursă de inspirație pentru că, neputincioasă cum era, încerca să facă lucruri, tricota, făcea bijuterii cu mâna, deci
încerca să depășească situația. Ea era mai, boala ei era mai avansată decât era stadiul meu atunci. Și când am murit atunci a fost crunt pentru mine. Credeam că o să mor și eu și frica de moarte a pus stăpânire pe mine pentru o perioadă mai îndelungată de timp. Am ajuns să nu mai pot mânca o mâncare normală. Pe lângă toate astea, nu mai puteam nici dormi din cauza fricii, pentru că aveam impresia că mă sufoc, făceam atacuri de panică, ajungeam la spital la urgențe și când am fost trimis acasă de la urgențe cu medicamente de răceală, atunci am hotărât și mi-am dat seama că doar eu pot schimba ceva, să îmi schimb starea psihică, să încerc să depășesc momentele, că altfel chiar voi muri. Lidia este o fire optimistă. Crede în iubire și speră ca într-o zi să găsească omul ce o poate înțelege și alături de care să își împartă restul vieții. Nu este foarte greu dacă este voință. Dacă este voință, se va putea face o schimbare în mod cert. Pe viitor vreau să-mi formez o familie, dar acesta nu este un scop. Cred că nu e important doar să fii căsătorit. Important e ca să fii fericit în acea căsătorie. Și atâta timp cât eu cred că nu voi putea face o persoană fericită sau o persoană nu va putea să mă facă fericită pe mine, nu voi face un pas în această direcție. Lidia are 31 de ani, este din Arad, de circa 2 ani s-a stabilit în Germania, a terminat facultatea cu specializarea contabilitate și informatică de gestiune și un masterat în buget public, piețe financiare și bănci. Despre iubire vorbesc doar în poezii. Este singura mea modalitate în care mă exprim. Să mă ascund, să-mi fac un zid, să fug la capăt de pământ, eu aș fugi și un maraton, nu după ea, ci chiar de ea. Și nici la finish n-aș opri de frică mare ca răni. Eu consider că iubirea nu este doar despre cuvinte, ci poate să fie doar despre atitudine, priviri. Uneori, tăcerea face mai mult decât cuvintele. Lidia locuiește acum în Germania, dar periodic se implică în diverse proiecte în țara natală. Cel mai recent dintre ele se numește Pe drumul meu, un demers în care autoritățile, persoanele publice și antreprenorii vor avea șansa de a sta într-un scaun rulant pentru un tur al localității în care își desfășoară activitatea.